Haideți, curaj! Dumneavoastră sunteți domnișoara cu GTR-ul? N-aveți voi odată cu mașinile, separat se dau motocicletele, ne pare rău. O mașină pe banda din stânga, GTR-ul. Păi și atunci ce vrei să schimb? Ce vrei mă să fac? Vorbește pe limba lui sau nu? Nadir, ce dracu să vorbește? Vorbește cu viermișor de el. Haideți câte unul. Și din nou vin fetele frumoase la start. Eu iar am amețit, deci nu mai pot. Voi fi și obosit, nu-i problemă, dar voi dați fost Se pare că pe culoarul din stânga sunt ceva probleme pentru cei care vor să-și înregistreze timp, îi rugăm să ruleze pe culoarul din dreapta. Mutați-vă cei care vreți timp pe banda din dreapta. Nu vă uitați spre poartă. S-a rezolvat problema și pe culoarul din stânga. Presiune destul de mare acolo pentru bulgarski prieteni. Păi, ținea drept boxa, mă. Și timpul la bulgari este. Deci a câștigat el. 9:50? Nu, 12:7. Dar n-ai fi